Nu e cine știe ce vor. Mamă, ce de bani! Ia mâna că în seara asta ne îmbătăm. Ia mâna că ne îmbătăm în seara asta. Cât e, mă? 700 de milioane. Ia mâna că ne îmbătăm în seara asta. 70. Ce 70, bă? 700. Nu, băi. Dar nu mai pune bani. Nu mai are unde să-i pună. Cât scoatem ori și asta? Tu nu vezi că nu-i mai pune bani, uite 2 milioane, nu-i mai pune. Nici nu i-a mai pus pe ultimele 2 ture. Că n-avea unde să-i mai pună.